vreau. Ține-o bine, dau cadou. Ține-o bine cadou de la moș. Ține, bravo. Măi, mâniere, măi. Măi, ce drăguleț, ține. Măi, ce drăgălaș sunte, ține. El cadou deodată vrea. El cadou vrea. Așa. Măi. Красавица. Держи. Вот. Держи. Ține mai departe. Hai, vine fugări. Hai, vine la mână. Ține. Așa. Da, muzică, dați vă rog muzică, că fără muzică copiii se prăpădesc. Așa. Următor. Ține. Aici eu drept la cadou se uită, n-am ce-i face. Așa. Ține, mi-a plăcut, ai fost foarte vesel, bravo. Așa. Dă-i cioc. Așa, ia să vedem. Uite, dintre amândouă. Bine. Hai, Ianu, încetișor, Nicol. Nicoleta. Ține. Așa. Doamne, ce cum citești tu. Așa. Ține mai departe. Veniți la moșul. Așa, da, vine la moșul. Așa, bravo. Așa. Bine. Așa. Ține. Așa, știi? Cine a rămas ultimul? Ține. Așa, bravo, ține. Așa? Tot cine a rămas ultima când deja? Anișoara. Cine cadou? Vă rog, ajutați-mă. Vină cu acea Anișoara. Moșul când a venit, s-a jucat cu voi. Sui pe moșul, hai. Sui. Ajutați-i. Cu Ana Maria Plezat. Aplauze. E bine? Aplauze lui Anișoara. Cine ultimul? Dar aici eu nu înțeleg. Ceva mai este. Tania vine în coaș. Aplauze, iată și Tatiana. Stai, leapă. Ca să câștigi cadou, îți pui o poezie, poate ceva și pe Moș Crăciun, poate. На русском, на молдавском, на украинском, даже на английском. Мне требуется спорить с Мошей. La anul părinții au promis că o să vă mai idee. Bun, dar idee, dragi părinți.